care este următoarea știre? Așa cum bine știți, de câteva zile Catrinel Menghia s-a întors în România. Vedeta a acordat un interviu în care a vorbit despre viața minunată pe care o are în prezent, însă și-a amintit și de trecut. Printre altele, vedeta a făcut declarații despre primul bărbat din viața sa. Dacă vă mai amintiți, în urmă cu aproximativ 20 de ani, frumoasa actriță trăia o frumoasă poveste de iubire cu Răzvan Fodor, pe atunci solistul trupei Krypton. Catrinel Menghia a dezvăluit în ce relații a rămas cu acesta, citez: nu țin legătura cu Răzvan, însă reușim să ne vedem câte un pic din viața fiecăruia pe Instagram sau Facebook. Mai fac câte o apreciere, un like la postările lui și ale soției. Fiecare avem familiile noastre acum, eu sunt mamă la rândul meu, am un copil de 6 luni, dar eu nu sunt căsătorită, eu am un iubit, a declarat Catrinel Menghia. Da, ne aducem aminte la începutul anilor 2000, pe vremea când, înainte să ajungă de fapt un model de succes în Italia, s-a iubit cu Răzvan Fodor, cunoscutul și Don Juanul pe vremea aceea. Parcă eram îndrăgostit de el, recunosc. Da? Recunosc, era frumos. Parcă e în altă viață, mie așa mi se pare. Ea avea 16 ani, iar el... Trupa Krypton, mi se pare că e așa ceva și a fost live acum câțiva ani. Ea avea 16 ani, el avea 26, iar iubirea lor a ținut doar 3 ani de zile. Ea venise din Piatra Neamț și își dorea cu ardoare să devină un model de succes. Zis și făcut, că ce ani au trecut și a reușit nu doar pe planul modei, dar iată și numea filmului, a avut bravo și foarte multe afaceri. Și uite, bravo lor că au păstrat o relație frumoasă, se respectă, își transmit mesaje... Ba chiar așa că like. Și cu actuala soția lui. Foarte frumos, ai bravo lor. Deci, like, că deci se nu poate. Nimic da. Hai să se mai uită. Da, așa este și firesc. Așa e și firesc. Poate ca doi exista oameni... prietenie între doi oameni care s-au iubit? Iată că da, este cel mai bun exemplu. Da, bine, prietenie cred că e mult prietenie spus. E mult spus, dar o relație civilizată, da. După ce relația de dragoste se termină, da, se poate. Și e foarte frumos. De fapt, așa ar trebui să termine toate poveștile de dragoste. Nu pe la tribunal, nu cu poalele în cap, nu cu... Da? De multe ori nu se poate. De multe ori nu se poate și de multe ori să știi că despărțirile spun mai multe despre parteneri decât ce vedem noi, relația asta siropoasă, da, matrimonială, de dragoste. Din păcate afli târziu, da, cu ce afli fel de târziu om. Cu cine ai de-a face. Dar asta e. Ce să mai... Nu, pe bune, deci în momentul în care hotărăști să te desparți, atunci intervine ceva care ți arată că de fapt nu cunoști un om bine nici după 20 de ani. Și când omul ăla și arată, își dă rama pe față, da, cum se spune, și tu te hotărăști să faci un pas în viața ta, depinde cum se termină relația. Iar ar fi interesant să termine frumos, dacă nu se poate, să termine cu scandal, cu acuzații în presă, cu... Știm și noi, da? Că am mai trăit. Cunoaștem și noi. Iată, uite, o relație care s-a terminat frumos și care continuă, bine, sigur, au spus, nu vorbim, nu ne întâlnim, nu nimic, da, bine, dar da. Ne putem, vedem câte ne un pic vedem, din viața sigur. Fiecăruia pe Instagram da. Și pe... Și apoi anii au trecut, iar în Italia l-a cunoscut pe fostul fotbalist Massimo Brambati, și el mai în vârstă cu 19 ani, s-au îndrăgostit, s-au căsătorit. Îți aduce aminte de acel tatuaj Massimo per sempre da, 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 a avut, da. Cred da. Că în toată presa internațională, făcut... pentru că după aceea cei doi s-au despărțit, Catinel a cunoscut pe actualul tătic al copilului ei, o relație cumva ținută ascunsă așa în primii 2 ani de zile, spunea că doar sora, doar mama, doar familia și apropiații. Cred că dânsul n-a dorit să facă relația publică. Cred că din punctul ei de vedere i-ar fi vrut. Dar pentru că el făcea parte din familia Guldenburg de Iași sau de unde erau ei și Brandenburgul, n-am înțeles, nepoți cu arcul de triumf și cu da, artera pietonală. Mi se pare așa. Da, mie mi se pare, frate, adică ok, avem bani, suntem niște îmbogățiți post-revoluționari. Dar acum hai să nu ne gândim că suntem cine știe ce familie exotică și extravagantă și băiatul nostru nu are voie să-și trăiască viața așa cum dorește, cu fata pe care o iubește, pentru că acea fată nu are poate averea pe care o avem noi. Are o carieră în moda internațională, deci o fată cam ușuratică, dacă ne gândim noi așa bine, și n-ar avea ce să caute lângă noi familia Brandenburgul de Burg de... așa, da? Păi bune, deci cred că băiatul a suferit foarte mult, dar pe de altă parte cred că și băiatul ăla iubește la rândul lui mai mulți banii decât orice ființă umană. Pentru că a preferat banii în locul iubitei.